Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă analiză detaliată a strategiilor din industrie. Astăzi disecăm o inițiativă foarte interesantă, Miresul Mare Agricol Smart Cluster. Nu vom vorbi din auzite, ci vom analiza la rece, obiectiv, documentele lor de poziție. Vrem să înțelegem exact cum își propun membrii fondatori să îmbine inovația tehnologică și colaborarea pe termen lung pentru a transforma sectorul agricol. Este o oportunitate excelentă să vedem, dincolo de discursuri, care sunt mecanismele reale pe care se bazează o astfel de viziune de viitor. Avem un parcurs clar astăzi, structurat în 5 puncte esențiale. 1 la mână, viziunea strategică. 2. Profit și sustenabilitate. 3. Tehnologia ca instrument. 4. Ecosistemul colaborativ. Și, în final, punctul 5. Un viitor rezilient. Această structură ne ajută să spargem o viziune mare în componente tactice, mult mai ușor de digerat. Bun, haideți să aprofundăm acest subiect plecând chiar de la fundament. Textul sursă declară alb pe negru și, citez, misiunea noastră ca membri fondatori și, ulterior, parteneri ai Miresul Mare Agricol Smart Cluster este simplă, să creăm tehnologii inteligente și ușor de utilizat care să facă agricultura mai profitabilă și mai sustenabilă. Aceasta nu e doar o lozincă corporativă, ci e însăși coloarea vertebrală a clusterului. Ne arată clar cine sunt actorii, fondatorii și partenerii și, mai ales, care este scopul lor final. Trecem direct la prima parte. Punctul 1. Viziunea strategică. Analizând documentația, iese în evidență un detaliu absolut crucial. Viziunea lor nu este doar despre dezvoltarea de tehnologii inteligente. Asta face cam toată lumea acum, nu? Cheia aici este sintagma ușor de utilizat. Și de ce contează asta atât de mult pentru noi ca analiști? Pentru că, într-o industrie complexă cum e agricultura, o tehnologie de top, dar inabordabilă, devine rapid un simplu bibelou costisitor. Adoptarea pe scară largă se întâmplă doar atunci când fermierii pot integra aceste soluții în fluxul lor zilnic, fără fricțiuni majore și fără curbe de învățare absurde. Accesibilitatea bate complexitatea. Mergem la secțiunea a doua, profit și sustenabilitate. Și ce este cu adevărat interesant aici este modul în care cele două concepte, profitul și sustenabilitatea, sunt tratate ca parteneri, nu ca inamici. Știm cu toții, tradițional, protejarea mediului era văzută ca o gaură în buget, un cost care îți mânca din marja de profit. E bine, strategia clusterului demolează complet această falsă dihotomie. Ideea e simplă. Prin tehnologia agricolă inteligentă reduci risipa, optimizezi resursele și ghișce, generarea unei amprente ecologice mai mici duce direct și proporțional la un bilanț financiar mult mai sănătos. Este un joc în care toată lumea câștigă. Dar cum ajungi la acest dublu câștig? Sursa noastră identifică un mecanism extrem de clar, responsabilizarea fermierilor. Asta înseamnă să le oferi oamenilor din teren autonomia și uneltele necesare pentru a lua decizii la fața locului. Fără un fermier cu adevărat împuternicit, care stăpânește tehnologia, sustenabilitatea e doar un concept drăguț pe o foaie de hârtie. Fermierul este interfața dintre inovație și pământ. El este veriga ce transformă toată această strategie într-o producție alimentară sigură. Ceea ce ne duce la secțiunea a treia a analizei noastre, tehnologia ca instrument. Această comparație ilustrează genial nucleul filozofiei lor. Pe de o parte, oricât de avansați ar fi senzorii, software-ul sau dronele, ele rămân doar niște unelte inerte, o bucată de metal și cod. Pe de altă parte, documentul subliniază că adevărata putere este deblocată exclusiv de oameni. Tehnologia în sine nu are nicio valoare de business dacă nu este cuplată cu experiența și intuiția umană. Într-un sector unde vorbim aproape obsesiv despre automatizare, este o decizie strategică fantastică să menții omul în centrul ecuației. Trecem la secțiunea a patra, ecosistemul colaborativ. Să trecem mai departe și să vedem cum se construiește asta pas cu pas. Clusterul nu a apărut de nicăieri, există o evoluție foarte calculată aici. Totul începe cu un nucleul dur, membrii fondatori. Apoi, prin forța gravitațională a proiectului, urmează atragerea partenerilor strategici. Nu vorbim de contracte pe termen scurt, ci de relații de durată bazate pe obiective comune. Și abia de aici, din această sinergie, rezultă pasul 4, valoarea reală adăugată. Lanțul colaborativ devine astfel o forță mult mai mare decât simpla suma a părților sale. Ajungem și la ultima parte, secțiunea 5, un viitor rezilient. Aici tragem linie și vedem obiectivul suprem al acestui cluster.
Nu e vorba doar despre rezultatele financiare de trimestrul viitor. Scopul este construirea unui viitor alimentar mai bun și mai rezilient. Și aș vrea să ne oprim o secundă la cuvântul rezilient. În contextul agricol de azi, reziliența înseamnă capacitatea de a încasa șocuri, fie ele climatice, economice sau logistice, și de a continua să pui mâncare pe masă. Este efectiv punctul de convergență unde tehnologia bine gândită, fermierul împuternicit și ecosistemul colaborativ își demonstrează valoarea inestimabilă. Și uite așa ajungem la întrebarea de final, la care vă invit să reflectați. Privind spre viitor și văzând aplicabilitatea acestor principii, cum va redefini concret această împuternicire a fermierilor reziliența întregului nostru sistem alimentar global? Dacă ecosisteme colaborative, precum Miresul Mare Agricol, Smart Cluster, reușesc să scaleze acest model, răspunsul la această întrebare va dicta direcția întregii industrii pentru deceniile următoare. O temă absolut captivantă, nu-i așa? Până data viitoare, rămâneți curioși și atenți la inovațiile care contează cu adevărat.